Ok, deci salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt 007 Agio și astăzi sunt de la un nou episod. Vorbesc mai încet pentru că este 2:30 noaptea. Și dacă vă place acest episod, ne este să puteți și voi acolo pe butonul de like, subscribe, share, follow pe Instagram, la pagina de Facebook. Și astăzi facem un pivotăm Kylian Mbappé. O să vedeți după echipele. Asta am uitat să pun, dar am făcut-o cu 75.000. În gen, doar Alisson cumpărat. Aici doar ăsta cumpărat. Da. În prima echipă, a treia echipă, niciun ban folosit. 41 de ca folosiți la a doua echipă și 120 la a cincea echipă. Deci haideți să facem un calcul. Noi am făcut pe Mbappé cu 255.000. Da. Oh my god, cât am așteptat. Poate reușesc să-l fac și pe Sanchez. Mamă. A venit regele, băieți. Hai să-l vedem în echipă. O să joc. O să-l joc aici pe striker. Mamă, 5 skill-uri, 4 weak foot, high low, 98 pace, 93 dribbling, 89 la shooting, 82 passing, 41 pe defending și 79 la physical. Nici nu știu ce să-i pun. O să joc cred că cu Markman sau cu finisher sau cu dedai. În primul rând. Așa. Doi așa, frumos. Și trei. Nu pot să cred că n-am oprat ce zic. Deci eu nu pot să cred. Mă rog, o să iau eu în Francesca să joace în 7. După alea 10 meciuri în 8 și aia e. O să revin cu faze. Am uitat de astea, băieți. Poate de ceva. Walkout. Navas, bun mă, bun. Și trei de vor bine, mă. Hai că-l salve și pe ăsta. Și un Zidane.
Două capturi de la pecurile cumva pe... Bine. Shadow. Chiar bine. Neuer de la Mbappé, băieți, Neuer, bine, mă, mi-a dat 89, hai să vedem cât costă, nici nu cred că o să-l mai vând, chiar n-am idee, dacă e 60.000 așa, e 58, să vedem ce e și din spate, ce e în spate, perfect, băi, nene, perfect, ai, sunt în 3 de vreo, e bine și așa, mamă, e nemaipomenit, ce să mai zic, băieți. Hai și cu următoarele două SBC-uri și vine în BAP. Ce pot spune despre Mbappe, băieți, după câteva meciuri nu ratează din careu. Uitați. N-a mai filmat alte goluri. Este bun și cu capul. Uitați. Am făcut penalti din care băiatul acesta dar aici cu deci este foarte, foarte bun în careu. Îl faultează toți ăștia. Se sperie de el. Ce să mai... O părere nemaipomenită despre Kylian Mbappé. Vi-l recomand. Foarte rapid, foarte agil. Șutează bine de la distanță. Șutează bine din careu. Dă bine cu capul, ați văzut și voi. E moartea mea, ce să mai băieți. Moartea mea. Acest Mbappé. Îmi pare bine că le-am făcut. Dacă aveți resurse în club și mai aveți vreo 3-400 de mii, 500, eu v-aș sugera să-l faceți pentru că merită. Clar merită. Deci cam asta a fost episodul, băi băieți, nu uitați să apăsați și voi acolo pe zona de like, subscribe, share, follow pe Instagram, like la pagina de Facebook. Hai să strângem și noi 10 like-uri așa pentru acest Mbappé. Am 6 cu 4 la Weekend League, 3 meciuri pierdute în extra time prin minutul 115, aia e. Eu am fost 007 Mario, să aveți o zi bună, pa, pa!